Ianuarie 2026, dragi lei, bine ați venit la etalarea generală. Să vedem cum începeți anul, care este energia lunii pentru voi. Încerc să fiu foarte liniștită și foarte optimistă ca să iasă cât mai clară și cât mai pozitivă această etalare, pentru că am văzut lucruri urâte la celelalte zodii dinaintea voastră. Avem intuiție. Ok. Un mesaj extrem de potrivit pentru lei și avem bucură-te. Dragii mei, eu nu știu dacă e vorba aici despre Doamne, ascultă-ți intuiția, nu contează despre ce vorbim. Fiecare dintre noi, nu știu, avem lucruri de făcut, avem niște obiective, avem niște decizii de luat, nu știu. Ascultă-ți intuiția și ghidează-te într-atât încât răspunsul să fie benefic pentru tine și să-ți aducă bucurie, adică să te facă să te bucuri de viață. Orice alegere ai face, nu o face fără să te asculți cu adevărat. Poate că există ceva de care tu vrei să te bucuri și deocamdată nu-ți dai voie să te bucuri de acel ceva pentru că nu te asculți cu adevărat. Poate îți asculți doar mintea rațională și mintea rațională, în general, are foarte mari dubii, că mereu ne vin idei contradictorii, nu știu, habar n-am, da? Gânduri care se bat cap în cap. Ascultă-ți intuiția. Acolo e răspunsul, îmi vine să spun. Foarte tare. Hai să vedem dacă putem afla la ce se referă. Împăratul, wow, are legătură cu o persoană. Această persoană poate fi, atenție, unii dintre voi, poate fi un șef, poate fi o persoană impunătoare, poate fi o persoană elegantă, poate fi o persoană cu un statut, poate fi o persoană care, nu știu, habar n-am, te atrage într-un fel sau altul. A intrat Lilith în Săgetător și vă apasă pe casa 5, care e casa iubirii. Dacă n-ați văzut materialul, vă invit să-l vedeți. Avem 9 de bâte care a ieșit lângă acest împărat. Vezi complicată situația tu. Sau persoana o vezi complicată. Nu ai încredere în această persoană. Nu știu despre cine e vorba. Avem lumea. Ok. Pajul de monede. Pajul de spade. Ok. E foarte ok să fii precaut. Dar, insist, intuiția probabil este răspunsul. Și eremitul. La capătul cărților avem 2 de bâte. 2 de bâte este cartea planurilor sau cartea ambițiosului. Acum, avem diferite variante, ca întotdeauna pe acest canal găsim multe de spus. Sau avem multe de spus. Pentru unii dintre voi există această variantă de o persoană. O persoană de care probabil te simți atrasă, însă nu ai încredere. Nu ai încredere pentru că nu ai încredere în tine sau nu ai încredere pentru că nu ți inspiră încredere. De-aia vorbim despre ascultă-ți intuiția. Care e motivul neîncrederii? Pentru că aici pare că nici bine nu ți atrage sau nu ți-a atras atenția această persoană, că la fel de repede i-ai găsit, nu știu, ai găsit unde să pui focusul și să zici nu cred în persoana asta. Și probabil că s-a și încheiat subiectul, da? Acum, mie vine să spun, dacă această persoană are legătură cu a te bucura de viață, bucură-te. Insist, tu ascultă-ți intuiția în legătură cu persoana asta. Încearcă
încearcă să scoți informații cât mai reale și concrete, vine să spun, ca tu să poți să fii, hai să zicem, înțelept în legătură cu această situație, această persoană. Ca tu să iei decizia corectă pentru tine. Ok? Decizia care să te aducă în poziție de satisfacție, da? Să te bucuri de proces, de viață, de ce-o fi că se întâmplă, de relație, dacă e vorba de o relație cu persoana asta. Eu pe tine te văd cu planuri. Acum, care sunt planurile astea? Dacă această persoană face parte din planurile tale, încearcă să legi planurile tale, dacă sunt planuri de viitor, de persoana asta și să vezi ce-ți spune intuiția ta. Acele planuri și persoana asta, dacă face parte din planurile tale, intuiția ta îți spune, băi, am cu cine sau o să fie ok, o să fie o relație, hai să o numim de succes sau nu. Asta în cazul în care, bineînțeles, sunteți singuri. O altă variantă poate fi în legătură cu finalizarea unei etape din viața unora dintre voi. Ori vorbim despre poate exista varianta cu despărțirea pentru unii dintre voi, dar nu vorbim despre divorț. Atenție, e diferit. O distanțare. Ori intuiția ta în luna ianuarie îți spune să fii ferm, să fii mai ferm pe poziție în ceea ce spui, să nu arăți niciun fel de debilitate, nu știu dacă există cuvântul debilitate în românește, de slăbiciune și să mergi până la capăt. De-aia vorbim de o posibilă despărțire. Dar aici este o despărțire, dacă vrei, inteligentă, îmi vine să spun, sau necesară, sau înțeleaptă. Câteodată distanța sau despărțirea, separarea de o persoană ne poate face să devenim din ce în ce mai clari în deciziile noastre sau cu picioarele pe pământ. Cu toate că la început, când ne separăm sau ne distanțăm de persoana respectivă, putem să ajungem să ne simțim ca niște copii vulnerabili în care, Doamne, încotro o iau. Însă, aici vorbim despre, probabil că este cea mai înțeleaptă decizie, dar insist aici, nu pentru că îți spun cărțile, nu pentru că îți traduc eu cărțile, nu pentru că îți spune altcineva, ci doar dacă ție îți spune intuiția așa ceva. Ascultă-te foarte bine. Poate că ai nevoie de mai multă forță, cumpărat tu aici, ca să poți să iei decizia asta să te distanțezi. Poate ai nevoie de mai multă ambiție, încât poate tu planurile astea le ai de foarte mult sau planul ăsta le ai de foarte mult timp, dar încă nu ai făcut nimic. Acum e într-un fel sau altul o decizie pe care va trebui să o iei, dar nu o poți lua până nu-ți asculți cu adevărat intuiția. Pentru că trebuie asumată decizia. Ce poate să mai fie pe aici? Împăratul poate fi figura de autoritate, nu știu, a unui șef, a unui colaborator, a unui, nu știu, o persoană cu potență, da? În principiu nu văd probleme între tine și această persoană. Sunt doar anumite chinuieli, ceva e complicat în această relație.
Ori tu nu crezi nimic din ce îți spune persoana asta, ori ea nu crede nimic din ce spui tu. Dar aici este vorba despre foarte multă teorie, îmi vine să spun. Vorbiți anumite lucruri, dar le vorbiți nu știu dacă neapărat cu mască, dar e vorba despre, vorbim amândoi dintr-o poziție de autoritate cumva și niciunul dintre noi nu crede în ceea ce spune celălalt sau nu-l crede pe celălalt, pardon. Da. Iar acest lucru trebuie cumva încheiat, e ca și când ajunge odată. Că stați și cine știe de un an de zile aici, vă tot situația dintre voi este cumva tensionată, cât mai duceți, da? Până unde mai duceți situația asta? În loc să vă comportați ca niște copii, comportați-vă ca niște adulți, fiecare dintre voi, da? Nu știu dacă, din nou, nu știu dacă e despre a lua o decizie de, nu știu, a părăsi o societate, un job. E vorba despre poate fi luptă de putere pentru unii dintre voi? Un care pe care fiecare e ambițios sau fiecare are planul lui și niciunul dintre voi nu ajunge să câștige, da? Ceea ce a plănuit pentru că se lovește de armura celuilalt. Sunt multe ziduri aici și multe ca și cum amenințări. Fiecare dintre voi vă simțiți amenințați de celălalt sau de poziția celuilalt, cumva. Dar aici arată, într-un fel sau altul, că ceva va ajunge la o finalitate în luna ianuarie. Ori voi până la urmă puneți punct și ziceți gata, hai, nu mai avem discuțiile astea sau nu știu, hai să ajungem la o concluzie, poate fi aici cu lumea. O concluzie bună pentru fiecare dintre noi. Nu e vorba despre să fie în detrimentul celuilalt, da? Se poate, dacă voi vă ascultați intuiția, pentru că aici vorbim despre voi, ce să zic, despre lei. Dacă voi vă ascultați intuiția în legătură cu această situație, da? Și ajungeți la o concluzie, cam cum puteți să stați de vorbă cu această persoană. Aici vorbim despre a face un prim pas, probabil tu, și cu garda sus, cu atenție, da? Cu atenție, dar nu defensiv, ci înțelept să spui lucrurile așa cum sunt din poziția ta, da? E o chestiune aici de, insist, are legătură foarte mare cu intuiția. Indiferent de situația despre care vorbim, intuiția este cheia în această etalare. În cazul, o altă variantă, poate fi o lună în care să te simți foarte obosit, extenuat și va trebui să iei măsuri în această privință. Împăratul încearcă să controleze absolut tot, da? El este capul de tutti capi. El guvernează imperiul pe care îl are. Indiferent care este poziția ta, că ești tu șef, că ești tu șeful în casă la tine, nu contează. Vorbim despre oboseală foarte mare, și fizică și energetică, atenție. Ceva te obosește foarte tare și e nevoie să finalizezi acel ceva. Din nou ajungem la intuiție. Ce îți spune intuiția ta? Să faci în privința acestei oboseli cronice. În principiu, cărțile spun că dacă tu reușești să te relaxezi, să zicem așa,
Poți începe să cauți, nu știu dacă vorba despre un hobby sau despre a face ceva palpabil în viața ta. Nu știu. Apucă-te de... Aici e vorba de a construi ceva. O mică chestie. Poate fi dintr-un hobby să dai într-o afacere în timp, dar din nou este vorba despre ceva ce tu știi sau poate ceva ce tu ar trebui să începi să studiezi ca să poți să ajungi la înțelepciune, da? Sau la maturizare sau la a ști să faci cu cap o chestie. Pentru că dacă vorbim despre un proiect, de exemplu, în luna ianuarie poți să pui primul, nu știu, să faci primul pas către acel proiect. Însă dacă ai nevoie de anumite studii sau cursuri în plus, caută, pentru că e ca și cum asta e soluția. Foarte interesant. E o uitalare, hai să spunem, pozitivă, nu văd nimic negativ deocamdată. Adică nu văd nimic negativ care să-mi atragă atenția că o să fie o lună urâtă sau... Nu. E doar despre, domne, vrei ceva, ai un plan, ai un obiectiv, ai o ambiție, da, bucură-te de proces mergând către ceea ce tu ambiționezi, însă nu poți face acest lucru fără să te asculți cu adevărat. Da, nu mai am altceva. Interesant. Vă pupăceți, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!